Fulger. Bună, prieteni, și bine... E Fulger nu știu cum, nu? Hop. Fulger 36, te apără Elinca. Pisică. Mai dă-te încolo. Bună și bine ați venit la un nou episod Și tu din filmezi? Block Strike, care... Aici cu pisica. Aha, Fulger. Și cu Fulger, aha. Up. Mamă, dar aveți timiți, dar voi unde sunteți? Evident. Te-am văzut căzând. Oh my god. Unde sunteți voi? Că eu sunt în spam. Spamul meu mă refer. Păi îți arăt eu când e... Da! Omorâți Dimas! Thunderram! Fulger, ai omorât! A luat și tu. Rip pisica. De ce nu? Rip pisi. Pa pisi. Oh! Nu, Dima! Maxit! M-a omorât Maxit pe mine. Haide! Eu l-am ajutat pe... tro. Ca să știu, l-am ajutat pe ne. Timas! De ce mi-ai omorât playerul? Playerul meu, Timas! Așa. Rip Timas! La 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 la. Oh my La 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 la. Mai omorât? Să-ți faci la științe. Am... Te-ai scris, mă, la științe. Nu te-ai apucat la științe cu... Ce scrie aici? Du-te și te analizează ora acum. Fulger! Bă! Poate De- să fie în aceeași echipă. Ce dracu faci? Păi s-a dus în altă echipă special, că n-a putut să intre, n-a vrut să aștepte. N-am vrut, m-am dus și unde am... Nu, Fulger, m-a luat Fulger. Nu, eu te-am luat. Nu, screenshot, m-a omorât Fulger. Apoi v-am omorât pe amândoi nubul ăla. Elinca, e binevenită. Ah! Ți-am zis eu că-s bun. Elinca, e binevenită. Bum! Elinca, e binevenită. Nu e bine murită. Oh my god, dar tot mă omoară. Pe bune, am primit bastonul. Ba! Eu am scar. Da, nu, eu te-ai cu văzut. baston. Voi știți ce am primit? Timas 2200 m-a omorât. Am scarul din nou, sunt cel mai lucky man. Eu trebuie să intru, că nu fac nimic. Intră tu. Ha! Mamă, cum te-am văzut. Te-am văzut colo, prietene. Timas! Rip. Oh, da, o să primesc un pistol mișto. Eu am Uzi. Sunt și mai mișto. Bă, eu dacă vreau pot să filmez cât vreau, am 92% bateria, deci... Da, dar numai 15 minute. Mai mult de 15 minute nu pot să Te-am filmez. ucis. M-a riscat o frică. Nu aici, că aici sunt ore. Rip. Duceți-mă după casă că este mai... Mamă, Fulger, cum ai omorât. M-ai luat bine. Da, păi Magnumul e armă bună. Dacă îi dai headshot... Uite, mamă, m-am trezit cu un sniper. Fulgerii, eu m-am sculat cu un sniper după ușei. Fric. Pe mie mi-a dat disconnect. Intru și eu, Disconnect. Nu-i dat disconnect. Da, pentru că eram cam prea mult. Și acum ce fac? Du-te și postează rapid. Cum? Tima. Băi, ai canal de YouTube? Da. Deci doi. Nu șterge acțiune, 2 acțiune. YouTube. Și să-i dau titlul Block Strike. Și așa. Bălă. Haideți pe Hunter. Mi-ai promis? Da, haide, Hunter. Eu Bloc și străi, cum se scrie, că am uitat. Sătărăiche. Capa. Care-i mapa aia pe care jucam E. noi? Mil range, a doua. Nu. Mi-a dat disconnect. Da. Mulțumim. Mulțumim. La mulți ani. Le ia dumneavoastră? Este mulți ani. Da, mă cheamă Irina și e Sfânta Irina.
Am știut eu. Doamna a promis când este sărbătoare nu ne dă teme și a spus că știe ea când e sărbătoare. Și uite că nu este sărbătoare. Da. Doi player. Connecting account. Îmi dă connecting la account pentru că deocamdată am rămas fără net. Voi stați și eu aici ca să mi se conecteze mai bine de așa net. Așa o să mai intrăm. Connecting account. Nu prea văd eu connecting account-ul ăsta. Ce faci, da? E bine, e bine. O să pun pe pauză videoclipul până când reușesc. Oameni, Tu ce ești, Bogdan? Blue. Tu? auzi, dar tu n-ai arme? Mama, îi văd pe ea acolo, știi? Mama, i-au dat snipe la unul în cap. Fric, pisica. Pisi was red. Ai cunoscut Pisi was red. Mulțumesc frumos, Doamne ajută. Toată lumea. Evident. Oh! Te-am văzut acolo. Bă, e unul de la care are curaj să vină. Eu. Oh! Mamă, ce snipe în cam mi-ai dat. Ilinco, pisica. Pisica was. Sunt blue. Unde ești? Oprește-te. Știi că nu... Nu ești blue. Ești red. Miga. Știi că din făcea? Miga. Haia. Nebuna și un nebun, adică... Mamă, ce face ăsta? Mai de bă, mai dă-te încolo. Miga. Eu te las să ajungi la ea. Dacă te las prietenul meu e chiar perfect. Ai intrat. Da, Refior. Dar în fine. Nu să-l atac pe altul, dacă nu mă omoră. Hei! Hei, PC. Nu. Bine, eu nu mai ies de aici, am 4 viață. Ok. Eu mai am 3 viață. Eu văd. Bă, are mitralieră, Problema connected. Oh, ia! Lasă de aici, ca flash. Ce n-ai, bă? Hop. Mamă, care trage? Care trage că... Aaaa! Pisica? Scoate capul. Scoate-ți capul. Hop. Hop. V-am văzut acolo, v-am văzut. Eu am rămas cu 5. Oh, mai am 0 încărcătoare. Ce mai vei cu Mai sunt doar eu? Mai sunt doar eu și Gogu. Mă omor Godless. Godless. Ăla se duce tot după. Haide, pisica. Mamă, mai Oh my sunt. god. 2-2. Am 4 viațe. Și am 13 gloanțe și 0 încărcătoare. Wow. Îți dai seama. Asta a desconectat. Nu ce-i butonul roșu? Am mai rămas singură? Voastră. Nu știu că nu mă doare. Nu, numai tu și... Tesla Helen. Blue-in. Da, bravo, vă. A supraviețuit. Tu ești red sau blue? Sunt red. Ah, pe bune, nu putem să fim amândoi blue. Da, nu știu, în ultima vreme nu ne mai dă pe amândoi blue. Sau red. Păi și ce? Mi-ar place Să fim amândoi red. Da, să fim amândoi red. Să putem ține legătura. Eu filmez acum pe zombie mod de super, nu știu, m-a picat zombie, m-a omorât unul. Nici măcar nu știu cum. Eu îi aștept pe albaștri să vină. Te văzut. Ai văzut? Blue in. Mamă, l-a luat 2 kill-uri. Frate. Păi nici eu te văzut, vreau să te omor, dar trăgeau ăia nici altul. Ce ești? Blue. Unde ești? M-am mișcat către spawnul lor. Poate că nu, poate că... Au fost. Am încercat să trag. Dar destul de tare că îți modifică vocile aplicația asta.
M-a omorât tipul ăsta. Nu, lui Bogdan a pus o voce caragioasă. Zombie win, am câștigat. Da, dar poți să vii și tu pe ăsta, că e mișto. Hunter e mișto. Hunter e foarte tare. Primești ceapă, stai. Bate capul. Mai e unul și îl trag în el toți. Artur, dă-i rip odată. Vezi că dacă te urci pe cuburile alea unde-i treapta, poți să-l ataci. Care cuburi? Ăla unde-i treapta, mă. Aici? Da. Și el mă vede pe mine. Lol. Lel. Lol. Vrei? Lol. Mai doar unul în viață. Artur, haide rezi. Artur, haide Artur. Nu, Artur rău. Artur, haide tata. Mamă, îl vede. Pierzi, Artur. Te rog, Artur. Câștig. Artur, pierzi. Te rog, pierzi, Artur. Nu mai are gloanță. Arip, Artur. Mamă, câștigați până în două. Mai are. Uh-oh, suntem noi rip, doamne. Artur. Am memoria aproape plină. Trebuie să șterg ori Dragon, ori ce să șterg? Ori asfalt. Asphalt 8 ori jocul ăla. Tu ce zici? Zic asfalt, că ți-am foarte multă memorie. Da, Asphalt 8 chiar mi-am multă, dar e mișto, trebuie să recunosc. Ha, mă, Artur, e 4, 3, 2, 1, blue win. Știu, dar nu mai are. Da. Red win. Știu, dar nu mai avea gloanțe. Știi cât oră Tu ce ești? Știi cât oră jucăm Asphalt 8? Nu. Red. Bă, ce? N-ai pot avea încredere în tine. Artur, Adevărat și ce zici? nu pot avea încredere în tine. Mamă, acum poți? Mamă. Ai și tu un AK. Ai un AK 47, cred că ar trebui să ai încredere în mine, știi? Tu ești roșu sau bă? Sunt albastru. De ce? El e roșu! Da? Player. Fireboy, nu te văd. Hei! Te văd. Păi. M-a dat jos. M-a dat jos. Dai, mă, cu glonțul! Fricule! Mai sunt doar 2 versus 1? Da. Mai e 1 versus 1, e super strâns. Dacă Red winează și de data asta e... Ave, pe mod nu vrei să... O să facem un următor. Du-te pe Hunter, că încă mai e mapa disponibilă. Nu, Rise. Red Pe player, win, first no! player. Haha. Gata? Noi suntem aici mereu. De quick Nu play, mă. cade fiecare dată. Sunt blue. Red. Eu sunt tot blue. Nu ești blue, ăla nu ești. Atunci eu care sunt? Nu ești încă, trebuie să se termine meciul. Da, dar tu caută, stai să văd ceva. Da, sunt și eu acolo. Caută-mă. Inca, mă numesc. Birki, tu ești Birki? Noi sunt Fireboy. What? Nu se caut, unde ești Fireboy? Ma! Eu mor în fizica. Enemy. Mamă, ăla încercă să-i omoare cu cuțitul, ești... Mai are gloanțe. Just like enemies, just like enemies, me. Tu cine ești, Ilinca? Da, Vezi că mai e numai unul. și am pistolul pregătit. Red win. L-a omorât el bine. Deci să vedem cine e roșu și cine e blue. Deci, automat. Eu red. Eu sunt albastru. Eu sunt blue. Stai, Fulger, oprește-te. Unde ești? Ilinca o supeu. Unde ești? Oprește-te. Sunt aici, în zona asta. Da. Stai că vin și eu pe acolo. Trebuie să încep 3, Da. 2, 1 și filmez. 3, 2, 1 și... Și nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod și vreți mai multe, dați like și subscribe și ne vedem data viitoare.